Îmi trăiesc viața fără măști, fără filtre, fără falsitate. Sinceritatea este credința mea, busola după care mă ghidez. Nu știu să joc roluri, să mint sau să mă prefac. Nu îmi schimb comportamentul în funcție de persoane sau situații. Când vorbesc, cuvintele mele reflectă ceea ce gândesc sau ce simt. Dacă spun ceva, e pentru că eu cred acel lucru, nu pentru că e ceea ce vrei tu să auzi. Și da, această sinceritate poate să deranjeze sau să surprindă, dar e prețul plătit ca să fiu împăcat cu mine însumi. Prefer să fiu iubit pentru ceea ce sunt cu adevărat decât pentru o versiune falsă a mea. Cu mine vei ști întotdeauna cum stai. Sunt transparent, autentic, adevărat. Și chiar dacă asta nu place tuturor, sunt împăcat